Papa Francisc a fost iubit de enoriași și ascultat de liderii lumii, inclusiv de cei economici. Pontificatul Papei Francisc a fost marcat de o abordare deschisă și progresistă asupra unor teme sensibile, iar impactul său se extinde dincolo de sfera religioasă, atingând aspecte sociale și economice globale. A fost al 266-lea șef al Bisericii Catolice și unul dintre cei mai liberali papi din istorie. A vorbit despre inegalități, despre schimbări climatice și chiar despre inteligența artificială. A transmis mesaje în conferințe precum Forumul Economic de la Davos și a publicat documente teologice pe teme economice. A înființat organisme pentru a reforma finanțele Vaticanului, revizuind birocrația și promovând o biserică mai săracă dedicată celor nevoiași. A continuat eforturile de combatere a spălării banilor prin Banca Vaticanului, centralizând investițiile și aducând experți externi pentru supraveghere. Bună ziua și bine v-am regăsit la Banii Azi, eu sunt Maria Smarandache și alături de invitații de astăzi vom aborda și temele economice ale României, dar și ale Mapamondului. Suntem în actualitate, iar funeraliile Papei Francisc vor avea loc sâmbătă la ora 11, ora României, a anunțat Vaticanul. Sfântul Scaun a dat publicității și imagini de la priveghiul suveranului pontif, care a avut loc aseară în capela reședinței sale, acolo unde a fost depus sicriul. Mâine dimineață, coștiugul va fi dus în piața Sfântul Petru, unde credincioșii vor putea să îi aducă un ultim omagiu. La funeraliile de sâmbătă vor participa liderii lumii, printre care și președintele Statelor Unite, Donald Trump, dar și președintele interimar al României, Ilie Bolojan. Trupul Papei Francisc a fost depus într-un sicriu de lemn deschis în capela reședinței sale, Casa Santa Marta de la Vatican. Sicriul este flancat de soldați din garda elvețiană, iar preoții și angajații civili ai Sfântului Scaun s-au rugat pentru sufletul fostului suveran pontif. Aleluia! Mii de oameni sunt prezenți în piața Sfântul Petru de la Vatican, unde se roagă pentru sufletul Papei Francisc. Credincioșii din Argentina, țara natală a Papei Francisc, au participat la o slujbă în biserica San José de Flores, situată în cartierul din Buenos Aires, unde a copilărit fostul suveran pontif. Această biserică este cea în care viitorul papa a fost educat în credința catolică. Puso sobre la mesa y no tapó la necesidad de transparencia en la iglesia, la necesidad de reformas de la iglesia que eran tan anheladas desde hacía tanto tiempo. Por eso quizás fue tan criticado. Vaticanul a anunțat oficial cauza decesului Papei Francisc. Potrivit documentului publicat de Sfântul Scaun, papa a intrat în comă luni dimineața, după care a murit în urma unui atac vascular cerebral urmat de un stop cardiac. Ușa de la intrarea în Palatul Apostolic a fost sigilată în prezența șambelanului Sfântului Scaun, cardinalul american de origine irlandeză Kevin Farrell. Șambelanul Kevin Farrell a avut și sarcina de a distruge inelul papal. Credincioșii din toată lumea încep să se adune deja în piața Sfântul Petru din Vatican, acolo unde va fi dus sicriul cu trupul papei. Care este atmosfera și ce spun oamenii? Aflăm de la colegii noștri Anca Mihai și Vlad Ungar. Bine v-am găsit! Papa Francisc și-a lăsat amprenta asupra umanității nu doar prin modul în care a reformat Biserica Catolică, ci și prin ideile pe care le-a susținut. În primul rând a fost un lider care a cerut să fie reduse emisiile de carbon și a trimis un semnal important pentru toate guvernele lumii. Totodată, în ceea ce privește economia, și-a dorit să fie reduse inegalitățile sociale și a susținut foarte puternic ca, la nivelul Europei cel puțin, să fie luate măsuri care să-i ajute pe cei săraci, pe cei care au nevoie de ajutor. Totodată, Papa Francisc a dovedit că este conectat la ceea ce înseamnă actualitatea, la evoluția tehnologiei și a fost preocupat de inteligența artificială, de modul în care ea se integrează în viața de zi cu zi a oamenilor, dar și de perspectivele pe care le aduce pentru a dinamiza
viața socială. Totodată, Papa Francisc a înțeles faptul că, până la urmă, economia e cea care dă dinamica societății și a transmis la nivel diplomatic semnale importante liderilor lumii ce au modelat economia Europei în ultimii 12 ani. Da, transmisiunile de la Vatican pentru postul public de televiziune sunt realizate de colegul meu Vlad Ungar, pe care l-ați văzut, și de corespondentul televiziunii române Anca Mihai, care cu siguranță în acest moment era prinsă să îi mai întrebe pe pelerinii care au ajuns în piața Sfântul Petru și să ia impresii de la ei. Analizăm economic ceea ce se întâmplă în acest moment în România, în lume, la Vatican, și alături de mine este în platoul Banii Azi profesorul Alexandru Bodislav, profesor de economie. Bine v-am regăsit, domnule profesor. Bine v-am regăsit. Aș vrea să începem cu Vaticanul, pentru că toată lumea se uită în aceste zile către Vatican, statul Vatican, pontificatul Papei Francisc, 266-lea papă al lumii, care a adus o serie de schimbări și a pus pe tapet o serie de teme actuale, de la schimbările climatice, puncte de vedere privind migrația și multe alte teme, îndemnuri către antreprenori. A fost un papă avangardist și un papă reformist și asta s-a văzut foarte mult în modul în care a preluat mandatul, să spunem, și modul în care a condus Biserica Catolică pentru ultimii ani. Chiar dacă până în ultima zi și-a dat sufletul pentru corporația catolică, să spunem așa, acesta a văzut și binele din spatele sistemului corporativ pe care l-au implementat. Să nu uităm că fiecare religie reprezintă un business, iar catolicismul reprezintă un business de 1,4 miliarde de clienți. Și, practic, a avut grijă să rearate lumii unde trebuiau să fie de fapt. Acest lucru a fost făcut pe un mandat scurt, de fapt, de aproape 12 ani, însă ne oferă suportul pentru mai bine. Și fiecare element pe care l-a avut în discuție și l-a avut în propria viziune a fost reformat puțin, chiar pentru a arăta generațiilor care vin din urmă că încă există ceva acolo în religie care este mai mult decât un mecanism financiar, ci chiar există Dumnezeu. Și inclusiv la întrunirile pe care le avea cu tinerii în cadrul acelor întâlniri mondiale a tineretului organizate de Biserica Catolică, se discutau teme actuale, de la inteligența artificială și impactul asupra pieței muncii, și în același timp și despre transparentizarea veniturilor Bisericii Catolice. Da, a avut o viziune reformistă, nu vreau să folosesc progresivă sau progresistă sau un progresism, pentru că dă într-o tentă foarte ciudată. Pentru că noi am început să privim din păcate, așa da, lucrurile termenul respectiv. Sunt foarte multe entități de extremă care capturează câte un cuvânt. Și de aceea mai degrabă îi spunem reformist, pentru că a avut o viziune deschisă către tine, să-i aducă în fața bisericii spre a-L vedea pe Dumnezeu în valoarea de bază, dar și prin elementele viitorului, cum ar fi AI sau componenta de deschidere către anumite minorități. Să ne uităm puțin pe zona de reformă a finanțelor Vaticanului. A înființat organisme pentru a reforma finanțele și a adus o serie de experți externi pentru supravegherea banului. Da, de-a lungul istoriei Vaticanului au avut Banca Vaticanului, care, pe lângă faptul că a fost un pilon important al economiei Vaticanului și a Italiei, a avut și rolul de a oferi niște servicii suplimentare de suport pentru statul italian în momente de răstriște. Pe lângă aceasta, de-a lungul ultimilor 100 de ani, au avut și o problemă foarte mare în relația pe care au avut-o cu anumite entități ilicite și acolo, când a venit Papa Francisc, a avut grijă să încerce să modereze acel context sau să aducă la suprafață elementele pozitive sau chiar negative din această situație. Și, practic, a reformat sistemul din interior, aducând oameni care să poată găsi răul și să scoată la suprafață. Inclusiv zona de spălare a banilor. Păi da, acolo e principala problemă pe care au avut-o, încă o au pe alocuri și să sperăm că își vor menține aceeași cale pe care le-a lăsat-o Papa Francisc.
Pe de altă parte, a avut o serie de implicații active în zona economică și socială, cu mesaje transmise inclusiv la Forumul Mondial de la Davos și mesaje către antreprenori, bine, implicând partea religioasă către antreprenori apropo de finanțare a celor sărmani, de scoatere a celor de la margine și aducere în centru. Practic a venit cu ideea că afacerile sunt bune, reprezintă coloana economiei, dar este și mai bine dacă din acele afaceri o cotă parte, o zeciuială, ajunge înapoi către cei sărmani sau către cei aflați în nevoie. Și practic a realizat că nu mai trebuie să ne bazăm pe o biserică care este construită pe baza finanțării statului, ci pe o biserică care este finanțată de sectorul privat pentru că vrea, pentru că își dorește și la rândul lor pot să ajute direct enoriașii care se află în nevoie sau în răstriște. Și în același timp o atenție suplimentară către incluziunea persoanelor cu dizabilități în piața muncii. De fiecare dată în imaginile publice l-am văzut noi pe Papa Francisc și a vorbit cu persoanele atipice din viețile noastre, inclusiv cu 2 români, mi-amintesc, prin 2013. Da, tot timpul a avut grijă să-și pună amprenta în relația cu cei care sunt lăsați la o parte sau lăsați în urmă. Și de aceea a zis că a înțeles mecanismul că ar trebui să aibă o discuție destul de directă și ca exemplu, leadership by example, pentru a arăta oamenilor că nu e bine să-i lași pe cei nevoiași în urmă, că și ei sunt în aceeași categorie și nu sunt diferiți în niciun caz față de cei care au tot ce trebuie. Pe de altă parte, într-un alt mesaj, la un forum, cred că național era undeva la Assisi, a criticat capitalismul global, spunând că nu e ok și ar trebui schimbată puțin paradigma. Aici a vrut să ducă în discuție faptul că un defect al globalizării este că șterge foarte mult valorile naționale. Practic, lasă tradiția în spate și a venit cu ideea că, deși reprezintă motorul economiei globale și toți suntem conștienți de asta și nu ne putem opune pentru că rămânem în urmă, mai ales în cazul Italiei în special, ar trebui să revenim la acest aspect, să nu uităm practic de unde am plecat, ca și nație. Și asta se referă la fiecare context, fie că e Argentina de unde provenea el, fie că e Vatican, Italia, România sau așa mai departe. Ca o concluzie, economic vorbind, credeți că a mers pe drumul cel bun, Papa Francisc? Mai degrabă, el a avut rolul de a orândui problemele de imagine ale Bisericii Catolice, iar problemele financiare au fost în limb secundar, atâta timp cât au reușit să crească volumul de enoriași catolici. Respectiv, la preluare de mandat, să-i spunem, erau vreo 1,25, acum sunt 1,4 miliarde. Deci, în mandatul papei s-au creat 150 de milioane de noi enoriași catolici, în mare parte din zona Africii, pentru că aceea este cea mai virgină piață pe care o pot accesa acum toate religiile. Dar să nu uităm că actele de caritate pe care le face Biserica Catolică și ortodoxă română inclusiv în ultimii ani sunt extrem de intense în Africa. Da, Biserica Catolică, Biserica Ortodoxă Română, biserica în general care are o viziune către om și deschisă către evoluție, tot timpul are un caracter de binefacere nu doar pecuniar, ci și un caracter de binefacere moral și evolutiv, ceea ce reprezintă un plus pentru religie, pentru că o păstrează în actualitate și în același timp reprezintă un plus prin faptul că nu uiți efectiv care e baza și care e tradiția. Crezi, nu crezi în ea, măcar ai o perspectivă de bine și de rău la baza discuției la care pornești. Iar în acest caz, banul nu este ochiul, ci este un bun care face bine. Da, în cazul de față, da. Aș vrea să revenim acum în România. România rămâne din nou în topurile negative ale Uniunii Europene, înregistrând unul dintre cele mai mari deficite guvernamentale din trimestrul 4 din 2024. Deficitul ajustat sezonier a crescut atât în Uniunea Europeană cât și în zona euro în trimestrul 4 din 2024, comparativ cu precedentele 3 luni, în timp ce în România deficitul a înregistrat un avans de 0,4 puncte procentuale, arată datele care tocmai au venit în această dimineață de la Eurostat. Ce înțelegem din asta? Că avem două probleme. Una de percepție asupra cât de bine ne poate fi și suntem prea optimiști,
și una de nerealizare a faptului că economia frânează puternic, nu doar datorită războiului tarifar al lui Donald Trump, ci datorită ineficienței guvernamentale la nivel european. Oricât de mult am promovat noi conceptul că Uniunea Europeană este un model de urmat, nu este, din păcate. Este extrem de disfuncțională pentru că, decizia este diluată. Problema centru-periferie este foarte puternică. Bruxelles și zona limitrofă funcționează eficient, însă informația și documentele legislative și directivele europene se diluează până la periferie, respectiv Grecia, România, chiar și Polonia. Și ce ar trebui făcut? Primă măsură, imediată? În primul rând, nu ar mai trebui să privim Uniunea Europeană ca o comunitate, pentru că o comunitate e exact o comunitate. Facem ceva ce ne place nouă, dar ce ne displace o lăsăm pentru altul. Ar trebui să aibă o logică mai mult de federație. Dacă noi vrem să putem concura cu SUA sau cu China efectiv financiar actualmente, trebuie să avem o deschidere foarte mare spre a deveni o federație. Un fel de Statele Unite ale Europei. Pentru că altfel, fără piață comunitară eficientă, noi avem o piață comună, dar nu este eficientă, fără sistem fiscal integrat la nivel european și fără mecanism de directive centralizat, ne batem joc de banii pe care îi cheltuim, trimițându-i către centrul respectiv, către Bruxelles. Și nu ne batem joc în sensul că trimitem banii acolo. Aceștia sunt blocați, sunt realocați și dacă cineva nu vrea să-i acceseze pentru că altă perspectivă, îi sunt blocate fondurile și n-au ce face. Se vedea Ungaria și Polonia. Da. România ocupă locul al doilea în Uniunea Europeană la proporția angajaților plătiți cu salarii mici, potrivit celor mai recente date publicate tot de Eurostat. Aproape un sfert dintre lucrătorii români, 23,9%, câștigă sub 2/3 din salariul național, ceea ce plasează România imediat după Bulgaria. De ce? Simplu, economie gri, chiar dacă sunt plătiți în zona de 2/3 din salariul mediu pe economie, aceștia au și o bonificație non-fiscalizată, adică îi primesc în plic, îi primesc prin alte beneficii, însă problema principală este că foarte multă lume nu se mai bazează pe ideea de a-și crea o educație practică sau o educație elitistică. Cea practică este atunci când mecanicul auto se formează de la 16 ani să fie mecanic auto profesionist. Da, dar nu mai avem astfel Noi nu de mai școli. avem acest lucru. Există câteva elemente de acest fel în sectorul 3, de exemplu, unde primăria încearcă tot felul de experimente reușite și să aibă o contractare exact cu cine trebuie pentru a crea astfel de oportunități pentru tineri. Însă, la nivel național, de când s-au închis școlile profesionale, practic nu mai există meserii funcționale. Totul se face din disperarea că au nevoie de un job pentru a avea niște bani. Și acest lucru duce la oameni care poate nu sunt pregătiți sau poate n-au ce trebuie ca să ajungă un mecanic sau un sudor sau un dulgher, și toți vor să aibă o diplomă de facultate, facultățile fiind extrem de slabe, mai ales cele din sectorul privat. Orice ar spune, oricât ar inova, nu pot concura cu cele de stat, care și acelea gâfâie, mai ales în zonele care nu sunt universitare, cum ar fi București, Cluj, Iași sau Timișoara și Craiova. Mai avem, cred că, un minut la dispoziție, domnule profesor. Aș vrea să vorbim despre reforma bugetară, din reforma, de fapt, a angajaților din sistemul de stat, care a pornit așa, dar nu s-a mai întâmplat nimic, n-am mai auzit nimic. Practic, din nou, neavând un scop final, neavând o hartă de parcurs și obiectivul fiind fie atingerea jalonului PNRR sau, mai nou, OECD, noi nu ne gândim ce vrem efectiv să avem în economia României, în sistemul administrativ de stat în următorii 3 ani. Noi ne gândim cât mai repede putem îndeplini jalonele. Și practic asta ne face să jucăm un joc pe niște reguli pe care nu le înțelegem, le îndeplinim poate, încasăm niște bani de la PNRR sau primim nivelul de membru OECD. Pe care îi dăm pentru salarii și pensii? Pe care îi cheltuim pe salarii și pensii. Însă, din păcate, ajungem în contextul în care nu putem reforma efectiv pentru că nu avem un scop, un plan de țară. Și când zic plan de țară, îmi trebuie un plan făcut de niște specialiști care se înțeleg cu clasa politică. Tehnocrații singuri sunt extrem de ineficienți guvernamental, orice ar spune ei. Politicienii singuri nu sunt în stare decât să câștige voturi și după aceea să se uite 4 ani, poate îi mai fentăm și tura viitoare. Exact. Dacă nu ajung la o congruență și la un factor comun să creeze sinergie, vom fi în aceeași situație și peste 20 de ani. Vom fi în aceleași negative. Da. Economic să nu uităm, România este locul 44 global ca eficiență, locul ei real ar trebui să fie 20. Între 44 și 20 este fix ineficiența guvernamentală din ultimii 15 ani.
Mulțumesc, domnule profesor Alexandru Bodislav, pentru prezența la Banii Azi și vă mai aștept și pe viitor. Ne uităm, doamnelor și domnilor, rapid către cursul valutar de astăzi, care arată o depreciere puternică a dolarului american în raport cu leul oficial. Un dolar este astăzi 4 lei și 32 de bani, în timp ce euro se menține la valoarea de 4 lei și 97 de bani. Scad și lira sterlină și francul elvețian, în timp ce aurul ajunge la un nou maxim de 480 de lei gramul. În prima ședință de după sărbătorile pascale, indicele ROBOR crește ușor și ajunge iar la 5,90%. Ceilalți doi indici pentru 6 luni, respectiv 12 luni, stagnează 5,99%. Respectiv 6,07%. Noul indice IRCC se menține la 5,55. Sper că nu v-am adus vești rele. Să știți că avem totuși și niște vești bune, pentru că sărbătorile pascale au adus anul acesta câteva premiere economice. Prima dintre ele, consumul redus de electricitate în zilele de Paște, asupra căruia și ministrul Sebastian Burduja trăsese deja atenția. România a atins în prima zi de Paște cel mai mic consum de energie electrică din istorie. La miezul zilei de duminică am avut un consum național de aproape 2500 de megavați. Cum se explică scăderea consumului în cele 4 zile de sărbătoare? Discutăm în cele ce urmează cu Corina Murafa, expert în politici de energetice și membru CESE. Bună ziua, bine ați venit la Banii Azi. Bine v-am găsit. De fiecare dată noi vorbim despre energie, fonduri europene. Aș vrea să începem cu România. Cum de-am avut așa consum puțin? E un pic înșelătoare statistica asta pe care am văzut-o peste tot în presă și aș vrea să clarific un pic lucrurile. Din păcate, sistemul acesta statistic de măsurare a consumului nu cuprinde și autoconsumul prosumatorilor, ceea ce românii au consumat instantaneu din propriile panouri fotovoltaice. Ori cel mai probabil acesta s-a cifrat undeva pe la 1000 de megavați, poate și mai mult, pentru că în momentul de față prosumatorii au peste 2000 de megavați instalați în România, mai mult decât ambele reactoare de la Cernavodă. Și chiar să zici că unii dintre ei au urmat sfatul destul de discutabil din punctul meu de vedere al ministrului Burduja de a-și opri invertoarele. Chiar și așa nu vorbim de un consum de 2483 cât a titrat presa în minimul din ziua de duminică, ci probabil vorbim de undeva pe la 3500-4000, oricum sigur mult sub ceea ce avem în mod normal, pentru că într-adevăr nu s-a muncit, lumea a fost liberă, nu au funcționat nici consumatorii industriali. A fost o zi... Practic, consumul mare de la consumatorii industriali și o serie de magazine, fabrici... Exact, magazinele au fost închise, supermarketurile au fost închise, care sunt consumatori mari, școlile la fel... Da, de aici. Dar practic nu e totuși chiar 2500, să fim serioși, pentru că lumea a început din ce în ce mai mult să autoconsume din ceea ce produce, iar acel autoconsum nu este înregistrat în aceste statistici. Nu e înregistrat pentru că... Nu e înregistrat pentru că se consideră a fi un soi diferit de consum, un autoconsum, ca să zic așa, și pentru că nu au prosumatorii în momentul de față chiar toată tehnologia necesară pentru a fi cuantificat consumul acesta. Autoconsumul, ca să zic așa. Bateriile care au stocat, practic, toată această energie... Au funcționat bine și cred că asta e foarte important, să ne concentrăm pe cum se poate să funcționeze și mai bine în viitor. S-a consumat din baterii undeva la 130 de megavați în fiecare dintre zilele de sâmbătă și duminică, ceea ce înseamnă, ca să vă faceți o idee, cam cât un grup de la Complexul Energetic Oltenia aproape. Și mă refer aici la baterii de tip stocare comercială, ceea ce e foarte bine, pentru că noi am văzut în timpul zilei de duminică, de la 10 până pe la 5 după amiaza, prețuri negative la energie electrică. Da. Iar după aceea, când practic nu am mai avut energie de la soare, au început prețurile să crească, din păcate destul de mult, am avut și peste 100 de euro pe megavator. Ceea ce înseamnă că dacă am fi avut mai multă stocare, după 17 seara, să spun, când lumea mai deschide lumina, am fi putut să consumăm mai mult din energia înmagazinată la preț. De spălat vase în funcțiune și atunci iarăși consumul e mai mare. Perfect. Am ajuns în zona în care ar trebui să punem punctul pe ei, zona de infrastructură energetică.
E adevărat, e nevoie de întărirea rețelelor, pentru că au existat, slavă Domnului, n-a existat niciun blackout, dar au existat supratensiuni în anumite zone din țară unde a fost consum mic și injecție mare din fotovoltaice în miezul zilei și, din păcate, rețelele nu știu încă cum să facă față unei astfel de injecții susținute de energie fotovoltaică. Noi am și ținut ambele grupuri de la Cernavodă la putere maximă, 1300 de megawatts. S-a redus tot ce se putea reduce, s-a redus cărbunele, s-a redus gazul și hidroelectrica a redus. În schimb, am ținut Cernavodă pentru că e greu de pornit și de oprit foarte rapid. Pe de altă parte, acum nu știu ce să spun, poate ar fi mai convenabil ca pe viitor să ne concentrăm pe a da și mai mult spațiu în piața de energie, aceste energii regenerabile, care vine la prețuri foarte scăzute. Nu să ținem o centrală nucleară sub orice preț, la capacitate maximă. Și, practic, când ziceți că ar trebui să ne concentrăm, concret, ce ar trebui făcut? Ar trebui, sigur, și niște reforme în felul în care se contractează energia, în piața de energie, să nu mai fie oprite, de exemplu, parcurile fotovoltaice, din punctul meu de vedere, ca să fie pus, pentru că au fost opriți consumatori, producători dispecerizabili de energie regenerabilă. Parcurile mari, eolianul a fost oprit, nu a fost oprit prosumatorul casnic, nu se poate fizic să-l oprești. Da, exact. Dar restul a fost oprit, ca să facem loc energiei nucleare. Trebuie să facem o analiză economică serioasă și să vedem cum e mai ieftin pentru tot consumatorul, să oprim eolianul și fotovoltaicul și să lăsăm loc nuclearului sau, dimpotrivă, să reducem nuclearul. Adică aici ar trebui făcute niște analize pe care cred că nimeni nu le-a făcut. Și analiza aceasta cine ar trebui să o facă? Din punctul meu de vedere, ANRE-ul este responsabil alături de, pentru că el aprobă până la urmă toate aceste tarife, alături de Opcom, piața de tranzacționare a Transelectrica, un operator aflat sub Transelectrica, ar trebui cumva mult mai clar prevăzute niște scenarii viitoare în care tot așa avem producție mare și o să avem producție tot mai mare de energie fotovoltaică și de la prosumatori. Ce facem în aceste condiții? Sigur că și partea tehnică e importantă. Eu vorbesc aici de regulile comerciale ale pieței care trebuie ajustate pentru a face față acestui flux de energie fotovoltaică, dar trebuie să ne uităm și la rețele. Întărit conexiunile, investit mai mult în stocare. Iarăși, din păcate, noi am venit cu scheme de finanțare a stocării foarte târziu. Abia anul trecut, timid, s-a început un pic să se încurajeze prin subvenții stocarea comercială. În schimb, noi am încurajat, când poate nu mai era nevoie de subvenție publică, producția pe scară largă de eolian și de fotovoltaic. Producția pe scară largă de eolian și de fotovoltaic, economic vorbind, poate să stea în picioare, fără subvenție de la stat în momentul de față. Investitorii pot pe cont propriu să investească. Au fost fonduri în 2023, dacă nu greșesc. Și până recent au fost fonduri inclusiv din PNRR. Pe zona aceasta și o hartă chiar, unde e mai bine fotovoltaic sau eolian. Fonduri din PNRR serioase au fost dedicate subvențiilor pentru partea de producție. Ori vin după aia și contractele pentru diferență, această schemă care iarăși subvenționează producția. Noi trebuie să ne uităm la investiții în rețele și investiții în stocare. Cum facem să creștem capacitatea de stocare foarte rapid, pentru că dacă ne uităm... Dar în acest moment noi putem să mai mutăm din fondurile alea din PNRR către această zonă? Cred că rămânem în continuare pe partea de energie. Din păcate, PNRR-ul are niște blocaje majore din cauza unor jaloane neîndeplinite. Deci tu, când te duci să ceri la comisie mutarea banilor de pe stânga pe dreapta, trebuie întâi să arăți cum rezolvi lucrurile pe care nu le-ai îndeplinit și o negociere mai amplă purtată. Dar e clar că noi nu o să reușim să cheltuim pe energie, chiar și cu banii care s-au dezangajat pe rețelele de gaz cu hidrogen, nu o să reușim să cheltuim toți banii din PNRR, pentru că mai e și foarte puțin timp de altfel la dispoziție. Oamenii care se uită la noi, poate unii zic, doamne, dar pe mine nu mă interesează. Eu vreau factura, să dau mai puțin bani. Despre asta spun, că trebuie să vedem cum ne echilibrăm mixul energetic, pentru că noi nu putem. Noi în momentul de față vrem, de exemplu, să investim în centrale electrice pe gaz natural. Are sens din bani public să subvenționezi centrale electrice pe gaz natural când vedem că ele sunt primele care trebuie să iasă din producție? Ăla va fi mereu un activ care va pierde bani în condiții de producție ridicată de regenerabile, în condiții de autoconsum ridicat. Și noi totuși vrem să facem o centrală de 1000 de megawatts pe gaz natural la Mintia și mai vrem și la Ișalnița tot așa. Sunt unele contradicții economice în programul nostru național pe energie.
Da, contradicții și inclusiv în mesajul public al politicienilor, pentru că astăzi, de Ziua Pământului, 22 aprilie, mă uitam pe speech-ul pe care l-a trimis președintele interimar Ilie Bolojan și spune așa că în domeniul energetic țara noastră a continuat tranziția către energie verde. Numărul prosumatorilor a continuat să crească, în special prin programe precum Casa Verde, fotovoltaice. Datele arată că mixul energetic național devine tot mai sustenabil. Și tot în 2024 au fost puse în funcțiune cele mai multe parcuri solare și eoliene din ultimii 8 ani, lucru pe care l-am spus și noi, iar România a devenit cel mai mare producător de gaze naturale din Uniunea Europeană. Dar uitați-vă în ziua de sâmbătă ce s-a întâmplat, respectiv noi am importat energie electrică pentru că era mai ieftină decât mixul acesta minunat pe care îl avem. Nu e atât de minunat în momentul în care tu nu poți să te autosusții la prețuri scăzute, ci trebuie să importi. Pentru că e mai ieftin, normal că importi. La final îți pasă de consumator și importăm. Dar au fost aproape toate intervalele orare din ziua de sâmbătă, adică inclusiv în timpul zilei, noi nu am reușit să satisfacem din surse proprii necesarul și a trebuit să importăm că era mai ieftin. O concluzie, că mai avem fix un minut la dispoziție, e clar, România trebuie să investească în baterii de stocare și în infrastructură. În infrastructura energetică, în rețele de distribuție, în rețele de transmisie și trebuie să fim mult mai clar că nu putem să prioritizăm simultan absolut toate formele de energie, și gaz, și hidrogen, și nuclear, și hidro, și nu e loc de toate sub soare. Așteptăm cu înfrigurare 1 iulie, când nu o să mai avem plafonare. O altă discuție foarte importantă. Ce facem după ce se termină plafonarea, compensarea? Cred că dublu, nu? La factură. Nu neapărat, nu mai vorbim de prețurile de altă dată, dar din câte știu nu s-au făcut progrese așa cum ar fi trebuit să se facă, deși există sprijin inclusiv din partea societății civile în direcția asta, pentru a defini un sistem de protecție a consumatorilor vulnerabili. Asta e cel mai important, să avem un sistem prin care cei care trebuie protejați să fie protejați. Și vă propun să mai discutăm despre acest subiect, cum putem să-i protejăm pe consumatorii vulnerabili, și vă mai aștept aici la Banii Azi. Corina Murafa, expert în politici energetice și membru al CESE. Mulțumesc! Mergem mai departe. Guvernul a adoptat normele privind voucherele de vacanțe cu doar 4 zile înainte de Paște, prea târziu, pentru ca turiștii să le folosească chiar acum. În plus, perioada reducerilor oferite de hotelieri pentru vacanțele de vară și de iarnă este la final. Această lentoare a executivului, dar și înjumătățirea sumei ar putea afecta destul de mult turismul intern, avertizează și agențiile de voiaj. Reprezentanții agențiilor de turism atrag atenția că hotărârea de guvern privind voucherele de vacanță s-a lăsat cam mult așteptată. Pentru Paști este prea târziu ca să ne gândim că voucherele vor produce efecte. Ar fi fost însă foarte bine ca voucherele să fi fost distribuite în primele 2 luni ale anului, pentru că în ianuarie, februarie și martie avem acest program multianual, se cheamă înscrieri timpurii cu reduceri de 30%, 20% pentru vacanțele din acest sezon. Turiștii sunt nemulțumiți de suma prea mică acordată de stat. Mi se pare un lucru destul de anormal. Ar trebui ca statul să finanțeze toată suma. Sunt foarte puțini bani, prețurile sunt foarte mari. Nu cred neapărat că voucherele sunt o soluție, având în vedere că nu sunt pentru toți românii. Cred că e benefică pentru turiști, pentru statul românesc, că se reinvestesc voucherele. Adrian Voican, vicepreședinte ANAT, spune că reducerea sumei are implicații mai mari decât s-ar putea crede la o primă vedere. Suntem în Schengen complet, acum românii vor și ei să vadă cum e să treci granița fără niciun fel de restricție înspre Bulgaria, înspre Grecia, spre Ungaria, spre Albania. Noi trebuie să fim inteligenți și să acționăm în favoarea turismului românesc. N-are rost când economia mondială se clatină să reduci această susținere a turismului românesc. E totuși mai bine decât zero, adaugă Voican, dat fiind prețul vacanțelor. Media unui sejur a fost anul trecut de 2600 de lei, potrivit reprezentantului agențiilor de turism. Iar unul all-inclusiv pe litoralul românesc, la 4 stele, a costat între 5.000 și 7.000 de lei. Stimulentul e minim, e doar așa ca să te agați, uite, avem și banii ăștia, hai să cheltuim. Dacă vor să beneficieze de vouchere, angajații trebuie să prezinte angajatorului o declarație pe proprie răspundere.
Primesc 800 de lei brut și se angajează să plătească încă atât. Banii de la stat se impozitează însă, așa că angajatul rămâne cu 640 de lei. Da, și gata, bate ceasul, se încheie mini-vacanța de Paște. Traian Bădulescu, purtător de cuvânt ANAT, a venit în platoul Banii azi. Încercăm să facem un bilanț provizoriu la acestor zile de vacanță pascală. Bună ziua și bine v-am regăsit cu drag. Munte Mare, pe unde au fost românii? Au fost mai ales la munte și la mare, dar mai puțin, la noi cel puțin, au fost undeva la 10.000 de turiști. Nu e chiar o cifră mică. Apanajul litoralului românesc este pe 1 mai. De 1 mai avem 10.000 de turiști. Oricum au fost deschise și acum circa 140 de hoteluri. Chiar dacă nu au fost bonurile de vacanță. Da, că din păcate etichetele, voucherele de vacanță au început să fie emise la valoarea lor, din păcate înjumătățită de-abia acum o săptămână. Și firește, foarte puțini își mai fac rezervări cu o săptămână înainte. Foarte mulți turiști au rezervat cu o lună, 2 luni, 3 luni, unii chiar de anul trecut din vară. Traian, ținând cont de faptul că anul acesta am avut și noi ortodoxi și catolicii Paștele în aceeași perioadă, pe zona de incoming, Maramureș-Bucovina, cum stăm cu numărul de turiști străini? Din ce știu eu, o creștere pe incoming, așa cum ai spus, ținând cont că și că Sfintele Sărbători de Paște au coincis și la noi, la creștini ortodoxi, și la creștini catolici, și la protestanți. Și da, au fost turiști, în special din țările din jur, precum Ungaria, pentru că și maghiarii vin la noi, ținând cont că nu mai avem graniță, să nu ne gândim doar la granița cu Bulgaria. Schengen-ul până la urmă a fost bun augur. Da, nu e o creștere mare, de fapt nu aș putea spune că e o creștere consistentă, poate undeva la 10-15%, dar din puțin. Cifra de turiști e încă mică. Câți au fost anul trecut? Anul trecut România a primit undeva la 2,4 milioane de turiști, deci n-am egalat încă cei mai buni ani de până acum 2018 și 2019, când am avut aproape 3 milioane. Păi da, 2018-2019 de unde erau marea majoritate? Erau Israel? Veneau din Israel. Vin din nou și acum din Israel. Din păcate mai puțin se circulă invers în Israel, dar turiștii israelieni au început să vină de un an și jumătate. Veneau din țările de limbă germană, în special Germania, Austria, din Franța, Spania, dar și din țările din jur, precum Ungaria, Polonia. Polonia este o piață foarte importantă pentru noi românii și au fost turiști polonezi și de Sfintele Sărbători de Paști. Atât în Transilvania, cât și în București, datorită, să spunem, prețurilor bune, prețuri similare ca la ei. Bucureștiul atrage și prin viața culturală, prin viața de noapte. E un oraș viu, cosmopolit și a început să se poziționeze bine pe harta city break-urilor din Europa. Dacă ar fi și promovat mult mai bine, ar fi excelent. Cred că totuși am început să facem promovare, am fost prezenți noi ca țară la cele 2 târguri renumite, internațional, Berlin, Madrid, Paris. Da, deci de 1 an și jumătate nu se mai lipsește. Ministerul de resort, MEDAT, cum se numește acum, Ministerul Economiei, Digitalizării, Antreprenoriatului și Turismului, da, participă. Dar referitor la București, ar fi bine ca și Bucureștiul să aibă odată o organizație de promovare, o organizație de management al destinației, să aibă, de ce nu, un brand propriu. Din păcate, în România, deși am putea avea mii de OMD-uri, știm, noua formulă la nivel european de promovare, aveam doar vreo 30 regionale și locale. E bine că le avem. Și zona de București? Bucureștiul nu are încă o organizație funcțională de promovare. Păi turistică. De ce? Nu era un termen limită în 2024 să se încheie cu organizarea OMD-urilor? Eu așa mi-amintesc. Era, dar deocamdată sunt doar 30 de OMD-uri în toată țara. Primele au început pe litoral, Mangalia, apoi Constanța, atât municipiul, Constanța Mamaia, cât și județul. Și după aceea au apărut și în țară, dar încă mai e mult de lucru în acest sens, din păcate. Zona de Bucovina, iarăși, știu că și-au pus la punct. Da, Bucovina, Sibiul, Oradea, care e un exemplu clar în ultimii 10 ani de dezvoltarea unui oraș, Brașovul, oricum orașe turistice importante, care au atras chiar și de Paște turiști români și străini. Și dacă e să faci un bilanț și o analiză comparativă înainte de a avea aceste organisme, care sunt un soi de
pot să-i spun un fel de parteneriat public-privat, pentru că din acest OMD fac parte și agențiile și reprezentanții ai primăriilor. Exact, vorbim de un parteneriat real public-privat. Ei, dacă e să facem o comparație înainte și în acest moment, de exemplu să luăm Brașovul, care este o destinație arhicunoscută. Se văd diferențe, da. Să nu uităm că, din păcate, Ministerul și al Turismului n-a putut să participe totuși în ianuarie la 2 târguri de turism din cauza neadoptării bugetului. După aceea a reușit să participe la următoarele importante. Cred că la Viena n-a putut să participe și știu că s-au unit 3 municipalități și organizații de turism, dacă nu mă înșel, Timișoara, Sibiu și Oradea. Și au luat un stand și au participat ele împreună fără să mai avem autoritățile centrale, din păcate. Deci au reușit. Se poate. Doar că OMD-urile ar trebui să neapărat să solicite taxa de stațiune, taxa locală care e plătită de turiști. Și OMD-urile, bineînțeles... Adică acel 1% parcă era, sau 1 euro era pe turist în București? Depinde și de fiecare localitate și decide taxa. Voi sugerați, mă gândesc la voi, Anat, sugerați ca OMD-urile să ia acei bani care în acest moment și fac o parte ajung la bugetul mare, al local sau municipal, și din banii respectivi să facă și dezvoltare doar turistică, promovare și și dezvoltare turistică. Da. Din păcate, neavând un astfel de OMD, avem o organizație, Bucharest Tourist Board, dar din păcate nici n-a fost sprijinită până acum. Ar fi bine să fie ea în acest moment unde este? În subordinea primăriei capitale sau unde? Ce anume? Bucharest. Nu. Era o organizație o asociație de promovare pe baza unui parteneriat public-privat. Vorbim de organizații de turism, inclusiv ANAT, Asociația Națională a Agențiilor de Turism, este membru și, bineînțeles, Primăria Generală. S-a promis de mai multe ori, să sperăm că se va întâmpla cât mai repede, pentru că Bucureștiul, să nu uităm, e o destinație care atrage peste jumătate din turiștii străini care vin în România. Cei care aleg circuite de 7 zile, 10 zile, măcar înnoptează în București, o noapte sau chiar 2 și la venire și la plecare. Și dacă s-ar promova, oricum e pe val Bucureștiul, crește, dar dacă s-ar promova mult mai eficient și puternic... Doar pe zona de City Break este pe val Bucureștiul sau pachete de 4-5 zile, pentru că au început să apară o serie de evenimente și culturale, că mă gândesc acum inclusiv la Festivalul George Enescu. Sunt și creșteri pe partea de City Break, în special vin tinerii cu venituri mai mici, dornici de distracție, de a vizita, de a cunoaște cât mai mult. Deci vineri, sâmbătă, duminică a rămas în continuare. Da, în general City Break-urile sunt în weekend sau oricum ori de joi până duminică, ori de vineri până luni, în funcție și de zboruri. Zboruri avem, slavă Domnului, foarte multe pe aeroportul internațional Henri Coan de Otopeni. Sunt și turiști care aleg circuite ale țării și înnoptează și în București, după cum spuneam. Și separat avem turismul de evenimente, de congrese, dar aici această parte de turism e dezvoltată de foarte mult. E prima, să spunem, categorie care a atras turiști, care a atras străini de acum 25 de ani sau mai mult. Dar aici nu ține neapărat de București, cât ține de faptul că București, având o infrastructură, totuși a reușit să atragă evenimente, a reușit să se promoveze cu festivaluri. Contează mult, dar... Sunt sigură că în momentul în care voi ați făcut o analiză de piață, cu cât ar crește veniturile, economic vorbind, în zona de Horeca, partea de cazare, transport, dacă ar veni un număr dublu de turiști? Dacă ar veni un număr dublu de turiști, ar putea să aducă peste 1 miliard de euro în plus doar la bugetul capitalei. Și bineînțeles că o parte dintre ei ar alege și alte zone din România, pentru că în afară de turiștii de City Break, tipologia turistului care vine în București, deși cei care au City Break-uri prelungite, să spunem, de 4-5 zile o fac, aleg și alte destinații. Măcar destinații mai apropiate, vara și litoralul românesc, o zi, două, iar în restul anotimpurilor aleg foarte mult Sinaia, vor să vadă Castelul Peleș, Brașov, vor să viziteze Castelul Bran. Din fericire, infrastructura e oarecum de transport, e bine pusă la punct. Către litoral avem vestita autostrada Soarelui
și se ajunge în 2 ore și jumătate. Perfect, am ajuns, mai avem cred că 2 minute, 1 minut jumate la dispoziție. Pe finalul discuției noastre, Traian Bădulescu, purtător de cuvânt ANAT, sugestii, pentru că vine vacanța de 1 mai. Le recomand turiștilor care nu și-au făcut deja rezervări să apeleze la agențiile de turism, pentru că agenție are consultanți, sunt turiști care au studii, care au experiență de ani de zile. Noi ne rezervăm pe cont propriu eventual de câteva ori pe an. Ei fac asta de sute de ori pe zi, uneori. Deci vorbim de oameni cu experiență. În rest, foarte mulți turiști aleg România, litoralul românesc, pentru că, după cum spuneam, acum e apanajul litoralului românesc de 1 mai, dar aleg în egală măsură și litoralul vecin, bulgăresc. Delta Dunării? Proximității, aleg și Delta Dunării. A fost o scădere a numărului de turiști străini, dar românii merg în continuare fără nicio temere și acum de Paști au fost români la... Scăderea numărului de turiști străini din cauza războiului? Da, din păcate din cauza războiului, uitându-se pe hartă și văzând că Ucraina e în imediata vecinătate, deși până acum nu au fost probleme, dar vorbim de percepție. Cu vouchere de vacanță, nu? Da, e bine că le avem, chiar dacă la valoare înjumătățită, deși guvernul promisese că le va menține 5 ani, adică inclusiv ar fi fost în 2026 menținerea lor la această valoare, să sperăm că va reveni. Mai sunt încă turiști care folosesc voucherele de anul trecut, care n-au expirat. Așa este. Mulțumesc mult, Traian Bădulescu, pentru prezența la Banii azi și vă mai aștept aici. Rapid, doamnelor și domnilor, pentru că au trecut deja sărbătorile pascale și acum tone de mâncare ajung la gunoi, vă dăm o serie de sugestii ca să nu avem risipă alimentară și în același timp să nu suferim pentru că am cheltuit foarte mulți bani cu mâncarea. Colegul meu, realizatorul emisiunii Banii azi, unul dintre realizatori, Cătălin Deacu, a realizat un interviu cu Marilena Oprișanu, nutriționist dietetician. Haideți să vedem ce sugestii ne oferă. Unele alimente pe care le consumăm de Paște sunt considerate grele pentru organism. Ce sfaturi ne puteți da astfel încât să ne bucurăm de toate aceste preparate tradiționale fără a avea probleme ulterior? Într-adevăr, preparatele tradiționale de Paște sunt greu digerabile. Recomandarea mea este foarte simplă, să nu le combinăm pe toate la aceeași masă, putem să servim din toate preparatele, să ne bucurăm de ele, dar să le împărțim pe parcursul unei zile. De exemplu, putem începe o masă cu un platou de brânzeturi, putem să mâncăm la prânz o friptură de miel sau drob. Aș recomanda ca friptura sau carnea de miel să fie marinată în prealabil, pentru că asta ne va ajuta în procesul de digestie, întotdeauna asezonate cu legume proaspete sau preparate termic. Ce combinații de alimente ne pot face rău? Combinațiile clasice în care avem drob, friptură, ou fiert, cozonac și pască sunt total indigeste în această combinație, sau combinația de pască, cozonac cu alcool, asta va duce la fluctuații glicemice, la stări de disconfort abdominal. Așa cum spuneam, dacă le asezonăm corect și mâncăm mâncăruri care au rol digestiv, care ne ajută în alcalinizare, în detoxifiere. Și aici amintesc de asezonare cu legume care sunt mai amare. Acestea au un efect tonic și digestiv, de exemplu rucola, ridiche, spanacul. Toate acestea ne vor ajuta în digestie. Bineînțeles, hidratarea, minim 6-8 pahare de apă pe zi și consumul alcoolului cu moderație. Ce alimente ar fi indicat să introducem la mesele de Paște pentru a ne ajuta? În primul rând să avem o sursă de fibre. De multe ori alimentația românului este carențată de fibre. Fibrele le găsim în legume proaspete preparate termic, într-o pâine integrală, într-un orez integral sau o garnitură de hrișcă care nu este tocmai tipică în bucătăria românului, dar aceasta ne va ajuta tocmai pentru a facilita digestia, ne va da o senzație de sațietate. Cât de important este să facem mișcare în această perioadă? Mișcarea este foarte importantă. Aș recomanda ca după o masă consistentă să facem o plimbare ușoară, 20-30 de minute. În felul acesta digestia va fi facilitată, absorbția nutrienților va fi facilitată și fluctuațiile glicemice, starea de disconfort abdominal va fi diminuată. Ce facem cu alimentele rămase și cu materiile prime, astfel încât să evităm risipa alimentară?
Da, aceasta este o practică care se repetă în fiecare an, din păcate. Aș recomanda să gătim sau să achiziționăm alimente pe care să le calculăm pentru 2 sau 3 zile. Dacă nu ne iese acest calcul, atunci resturile le putem porționa și congela în așa fel încât să le servim în următoarea săptămână sau în următoarea lună. Ce alte rețete putem prepara cu alimentele rămase de la Paște, mai ales că urmează și sărbătoarea de 1 mai? Așa este, urmează sărbătoarea de 1 mai la o distanță destul de mică și cu puțină creativitate putem să reinventăm resturile de la sărbătoarea pascală. De exemplu, am putea din drob, putem să-l reinventăm, să-l facem chifteluțe, putem din friptura de miel, dacă o tăiem felii subțiri, să o adăugăm într-o lipie cu legume și să facem un wrap, mai bine să luăm gustare în mașină în drumul spre mare. Putem din ouăle fierte să transformăm într-o pastă tartinabilă alături de avocado și verdeață, de asemenea cozonacul. Putem să facem o budincă dimineața, dacă adăugăm un pic de lapte, îl punem într-un vas termorezistent și îl gratinăm un pic la cuptor, devine un desert delicios. După toată această perioadă în care am consumat cozonac, carne de miel, salată de băf, ouă, ce este indicat să consumăm? Este recomandat după perioada festivă, cu mâncăruri dense, hipercalorice, cu grăsimi saturate și câteodată poate și exces de alcool, este recomandat să dăm șansa organismului să-și facă un detox. Și aici vorbesc de un organ principal care trebuie să-și facă funcția, și anume ficatul și funcția biliară. Și atunci recomand supe, creme, tot ce înseamnă aceste legume de sezon în care regăsim redichea, leurda, ciorba de lobodă și întotdeauna, repet, să asezonăm cu o salată proaspătă, pentru că aceasta ne va ajuta, ne va da senzație de sațietate și, cum spuneam, îi dăm șansa organismului să-și facă procesele de detoxifiere. Ce alte sfaturi ne mai dați? În perioada aceasta, ca să avem controlul greutății, pentru că aici sunt pericole. Sunt pericole pentru pacienții care sunt la risc de boli cardiovasculare, hipertensivi, persoane care pot să facă un atac de gută. Sunt faimoase aceste crize și la secția de gardă în fiecare an vedem astfel de cazuri și atunci moderație, mișcare, cei care sunt la risc, persoanele în vârstă, să încerce să facă mișcare și, bineînțeles, prevenția este cea mai bună înainte de toate. Punem punct ediției Banii Azi de astăzi. Vă mulțumesc pentru atenție și ne revedem și la ora 23 cu alte știri de încredere. Vă aștept!